ziua, doamnelor și domnilor, bine ați venit la Voievozi. Eu mă numesc Ștefan, el este colegul meu Teo și astăzi suntem aici cu al doilea episod de Zvonul Voievodale. Hai să ne apucăm de treabă. Începem cu titanul tehnologiei, cei de la Apple. Din câte știți, Apple lansează în mod anual două telefoane. Un telefon de tip număr și un telefon de tip număr plus litera S. Anul trecut 4 și 4S, 3 și 3S, în fine. Anul acesta, momentan, avem pe piață doar un iPhone 5, dar ne așteptăm desigur la un iPhone 5S. Acesta este un episod de Zvonul Voievodale, chestia pe care le avem aici nu sunt 100% certe, dar în legătură cu iPhone-ul știm un singur lucru în mod sigur. O să arate exact la fel ca iPhone 5, deci 5S o să arate exact la fel ca iPhone 5. Același corp, aceeași dimensiuni, același body. Singurele upgrade-uri care se întâmplă de la un model cifră sau cifră plus S, deci și între 4 și 4S, sunt procesoarele. Știm că iPhone 5S o să primească un procesor puțin mai bun, camera de filmat o să aibă optice mai bune, muzică o să aibă exact la fel de mulți megapixeli, o cameră de 8 megapixeli. Nu o să folosești, nu o să ai nevoie de poze de atât de mulți megapixeli când o faci cu iPhone-ul. Oricum iPhone-ul se bazează mai mult pe optice, pe lentile și pe procesorul de imagine. Este complicat oricum, cu cât ai mai mulți megapixeli, de multe ori pozele vor fi mai întunecate, pentru că fiind mai mulți vor fi... E greu să umpli, dar e greu să umpli cu bine. iPhone-ul are totdeauna avut camere bune și iPhone 5S nu o să fie deloc diferit. Precum am mai spus, procesorul o să fie puțin mai puternic și o să fie din cutie direct cu iOS 7. Vorbim despre iOS 7 puțin mai încolo. Acum trecem la Google puțin. Toată lumea a vrut să facă poze de la persoana întâi când era mic sau acum. Ei bine, Google are soluția. Google are niște ochelari, Google Glass, care practic sunt o ramă doar. Poți să le atașezi și niște ochelari, niște lentile de soare, dar mă rog, nu contează, care constau într-un mic display de tip HUD. Acest display afișează ultimele notificări, dată, oră, vreme, poți să-i setezi ce vrei, va fi o aplicație pe telefon, deci dispozitivul se va conecta la telefon, probabil printr-un hotspot wireless creat de către telefon și pe acel display veți avea și multe alte chestii, cum ar fi aplicații. Google a scos o grămadă de app-uri pentru... Stai puțin. Poți să Google... Da, nu, dar Google Glass se conectează la telefon, la orice telefon care are și Bluetooth. Orice tip de Bluetooth. Au anunțat asta în presă, că se va conecta la orice tip de Bluetooth. Are 12 GB memorie internă folosibilă, are 16, dar 4 ocupă software. Ceea ce va fi foarte folositor, pentru că Google Glass poate face filmulețe și poate face poze. Deci dacă spui Google, mă rog, Glass, take a picture, acesta va face poza la momentul respectiv. Folosind camera care filmează 720p, care se află aici pe rama ochelarului. Bine, deocamdată ediția de acum este ediția Discover, este pentru dezvoltatori. Explorer, scuze. Este pentru dezvoltatori, nu pentru consumatori. Nu este finisată încă, deci este încă o chestie nouă. Cei de la Google probabil vor adăuga o grămadă de funcții. Da, în sensul că dacă ați văzut vreodată un film SF când, sau dacă te uiți la Avengers sau orice film Iron Man în care Tony Stark se uită prejur și vede că orice chestie din jurul lui este dată o denumire, adică dacă vede o carte îi spune numele cărții, exact așa o să facă și Google Glass. Bine, dar momentan este în beta pentru că ei se vor folosi de aplicația Google Goggles, care este pe telefon, pentru acum aș face o bază de date de tot ce există în jurul vostru și după aia cu Google Glass o să poți să scanezi area din jurul tău și să-ți afișeze informații despre orice obiect vede și detectează. Oricum, Google Glass este o revoluție când vine vorba de dispozitive mobile. Probabil în câțiva ani nu vei mai avea nevoie nici măcar de telefon ca să te conectezi la Google Glass. Păi nici nu e greu, că îi trebuie un SIM și atât. Da, și probabil va ajunge să aibă un procesor foarte puternic, pentru că procesoarele scad în mărime și cresc în putere, știți acea lege ale Moore. Deci ne așteptăm la o revoluție din ce în ce mai mare când vine vorba de tehnologie mobilă și... Purtabilă, mai ales că 2013 este anul tehnologiei portabile. Deci, cam atât a fost despre Google Glass. Vom mai vorbi despre Google Glass când vom mai afla update-uri, pentru că urmează o mare conferință, Google I.O. în mai, unde vor fi afișate multe chestii, va fi afișată și o nouă versiune de Android, un nou Nexus eventual, dar când vom ajunge la acea conferință, vom vorbi cu voi mai multe despre aceea. Când o să fie? În mai. În mai, nu mai, 18 mai, din câte mai amintesc. Da, deci în curând. Da. Și ne întoarcem acum la Apple să vorbim despre iPad mini 2 și iOS 7. Și o să încep cu iPad mini. Dacă momentan aveți bani de un iPad mini și vreți să vă luați unul, vă sugerez să nu faceți asta. Pentru că Apple a scos un iPad mini
ca mai un mult de test. Da. Să vadă cum prinde în piața tabletelor de 7 inch în concurență cu Google Nexus 7. Deși Steve Jobs a spus la început că el nu prea ar vrea să aibă o tabletă de 7 inch, dar Tim Cook a schimbat puțin direcția companiei și a intrat și pe această piață. Da. E aiurea că până acum pe dispozitive mobile Apple nu s-a prea băgat într-o piață gata existentă. Da, de multe ori a creat o piață. A creat o piață. Cu tableta a fost, mă rog, reinovat-o, că erau acele tablete. Nu vorbim de asta, chiar de calculatoare mobile. Dar da, iPad Mini 2. Care a fost marile dezavantaje a unui iPad Mini și care e motivul pentru care nu ați vrea să luați un iPad Mini? Toate dispozitivele mobile de la Apple, laptopuri, iPad-uri, iPhone-uri, iPod-uri au început să aibă ecranul Retina, care este un ecran cu o rezoluție foarte mare, cam de 4 ori mai mulți pixeli decât un televizor Full HD, adică de 4 ori mai mult decât 1920 pe 1080. Densitatea pixelului este mai mare și o tehnologie foarte bună, e un ecran superb și au apărut și pe MacBook-uri, dar pe iPad Mini 2 nu, au avut o problemă cu rezoluția și i-au dat rezoluția mică, se văd clar pixelii în momentul în care folosești ceva cu un ecran de tip Retina. Și asta a fost mare problemă cu iPad Mini 1 și asta se va remedia cu iPad Mini 2. O să aibă în mod cert un ecran Retina, un procesor mai puternic. Un procesor mai puternic, asta primește în fiecare an. Corpul o să arate cam la fel. Și, bineînțeles, o să fie în cutie gata cu iOS 7, care o să apară pe la mijlocul lui iunie, de fapt conferința anuală a lui Apple la Washington DC, faimoasa WWDC a lui Apple, are loc de obicei pe 18 iunie, dar anul acesta s-ar putea să apară să fie puțin mai târziu, pentru că Apple încă lucrează la iOS 7, care, dacă nu știți cumva, Scott Forstall, care s-a ocupat de iOS înainte, a fost dat afară și acum este Johnny Ive, care e cam cea mișto tip de la Apple, se ocupa de design. Sir a fost... Da, a fost făcut Sir, pentru că el se ocupă de design la Apple, tot ce înseamnă Apple e cam desenat de el. Și sunt curios să văd cum o să arate un iOS redesign, pentru că până acum toate update-urile erau mici și chiar sunt curios să văd ce poate să facă. Probabil va avea o interfață mult mai plăcută, pentru că mulți s-au plictisit de interfață. Da, au spus că se bazează chiar și mai mult pe simplitate, deși iOS acum cam domină în acest domeniu. Deși, da, domină. Ca simplitate și ca așa domină. Așa se închide episodul numărul 2 de Zvonuri Voivodale. Dacă v-a plăcut, vă rugăm să dați share, like și subscribe și să comentați părerile voastre despre tot ce am discutat în acest episod. Da, chiar, uite, avem o întrebare pentru voi. Ce prea aveți despre foarte multă lume are problemă cu intimitatea dată de Google Glass? Cum e să te simți că ai o cameră atașată de față, care vede tot timpul. De exemplu, cineva poate să te filmeze și tu să nu realizezi chestia asta, nu o să țină un telefon ca să te filmeze. Sau o cameră de filmat. Pur și simplu poate să spună record a video și tu să nu observi chestia asta. Și să fii în filmulețul lui la el acasă. Puțin cam dubios. Deci da, opiniile voastre contează. Aici voi vozi și până la următorul video. O zi bună!